Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou videoclip de pe acest canal. Astăzi am vrut să vă anunț că a murit Aurelian, cocoșul primit de la Luca. Sincer, nu știu ce aș fi putut avea. L-am găsit mort când am venit acasă și efectiv avea tot capul alb, ca și cum ar fi fost sub de sânge. Avea mici răni, dar cred că cum l-au ciupit Temu după ce a murit, că ăștia sunt foarte curioși. Și acum vin la cameră și nu mă lasă să filmez. Sincer, nu știu de ce a murit. Asta este, se mai întâmplă. O să vreau să vă prezint piticele. Deci avem un cocoș metis de mii de flori porțelan, foarte frumos, încălțat. Emu. Asta e un metis de pitică cu italiană, un cocoș de la Andrei Lupaș, unul de porțelan pe negru metis de mii de flori, găinușă galbenă, metisul de mii de flori Columbia bărboasă. Aici ceva găinuțe scoase anul trecut, micuțe. Un cocoș din același sânge. Alt cocoș de la Andrei Lupaș. Cocoșul de Cochinchina. Găina de barat, de mii de flori barat. Cocoșul de Ceabo. Un cocoș pitic alb, cocoșul de Sebricht, un cocoș foarte frumos de anul trecut, ăsta îmi place foarte mult. Un alt cocoș care seamănă cu cocoșul care îmi sărea în cap, acesta a dispărut, nu știu ce s-a întâmplat cu el, găina de Sebricht. Și ultimul cocoș, unul dintre preferații mei. Metis de Columbia cu, cum îi spunea la culoare aia, cu maro, roșu, tot bărbos. Și da, cam acestea sunt piticele, mai am câteva pitice, de fapt două, care au strigardul, acolo. Pitică și o pitică. Deci da, cam atât a fost acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Eu am fost Alex și ne vedem data viitoare. Pa, pa!